Hello, ce faceți, dragilor? Mulți dintre voi m-ați întrebat cum să avem grijă de suculente. Ia uite ce eșeverie frumoasă și înflorită am aici. Și bineînțeles că o să vorbim și despre cactus. Foarte puțină lume știe că, de fapt, cactusii sunt o subspecie a suculentelor. De fapt, ce denumim suculente? Practic, toate plantele care stochează apa în niște frunze cărnoase, în rădăcini, sunt niște suculente. Ele sunt originare din Africa și din anumite zone dejertice din America. Puțină lume știe că lor le place foarte mult o temperatură ridicată în timpul zilei, dar scăzută în timpul nopții, fiind niște plante care în marea lor majoritate cresc în deșert. Atenție, nu în totalitate, trebuie să verificați tot timpul dacă exact specia de suculentă pe care o aveți este una care trăiește în deșert, dacă nu, s-ar putea să nu fie o decizie foarte bună. Ele rezistă până la temperaturi destul de scăzute, funcționează foarte bine chiar și dacă temperatura ajunge undeva la 4-5 grade, da? Dar este foarte important să știm că nu toate pot fi ținute afară. Sunt destul de multe suculente pe care le putem ține doar înăuntru, da? Așa, bun, deci asta e legat de temperatură, să știți că cele mai multe dintre suculente, eu am aici o eșeveria, dar există foarte multe specii și crasula, aloe vera, o specie destul de cunoscută de suculentă, se regăsește în casele noastre, tot felul de cactus merg foarte, foarte bine în casele noastre, chiar și în ghiveci. Ce trebuie să ținem cont atunci când avem sau plantăm suculente sau cactus este că substratul trebuie să fie jumătate pământ, jumătate nisip, sau putem să cumpărăm substrat special de suculente, care de obicei are aproximativ această concentrație gata făcută. Putem să folosim și perlit, este foarte bun pentru că nu îngreunează solul și în momentul în care există o udare excesivă, perlitul nu apasă foarte mult solul, nu tasează foarte mult solul cum o face nisipul. Da? Ce trebuie să avem grijă atunci când udăm cactusii sau suculentele? Indiferent de oricum ar fi ele, da? Trebuie să avem grijă ca pământul să nu fie îmbibat cu apă, să nu stea apa aici să stagneze. Între udări, la suculente este foarte bine dacă substratul se usucă. Nu este absolut niciun fel de problemă. Uite, am dat niște pământ pe Happy. Iubită, da. Deci este foarte important ca între udări să lăsăm puțin pământul să se usuce la cactus și la suculente, da? Mare grijă dacă avem cactus să-i manevăm cu grijă să nu ne rămână toți țepii în mână, mai ales când îi transplantăm, da? Ce trebuie să avem grijă? De obicei, cele mai multe suculente sau cei mai mulți cactuși mor deoarece oamenii udă prea mult. Da? În primul și în primul rând trebuie să asigurăm un drenaj foarte bun al ghiveciului, ca să permitem apei în exces să se scurgă, să nu băltească aici. Așa. Și în al doilea rând să nu uităm să lăsăm un pic de timp între udări, astfel încât pământul să se usuce puțin. Da? Asta este foarte, foarte important. Bun. Dacă udăm prea mult planta, în general, de cele mai multe ori, eșeveriile sau crasula, chiar și aloe vera, se vor face maronii, așa un fel translucide și de cele mai multe ori nu prea mai avem ce să le facem. În momentul în care planta a devenit maronie ușor translucidă, aia înseamnă că a murit. Îmi pare foarte rău pentru asta. Dacă, în schimb, le udăm prea puțin, nu au suficientă lumină, suculentele au nevoie de extrem de multă lumină, dar dacă cumva le udăm prea puțin și nu au suficient de multă lumină, atunci planta va crește cumva din mijloc, o tijă destul de lungă, așa, și cu câteva frunze poziționate pe această tijă. Deci asta iar nu e un lucru foarte bun, să le udăm prea rar și să nu le asigurăm de suficientă lumină. Da? Trebuie să avem grijă să aibă suficientă lumină și să le udăm, depinde cât de cald este la voi în casă. Eu zic că odată la 2 săptămâni este mai mult decât suficient. Poate chiar o dată la 3 săptămâni. Atenție! Pe perioada iernii! Acest odată la 2 săptămâni devine o dată pe lună sau o dată la o lună jumate. Da? Deci mult mai rar, în momentul în care ele intră în repaus pe perioada de iarnă, nu le mai dăm atât de multă apă pentru că ele pur și simplu nu mai cresc. Deci nu mai au nevoie de atât de multă apă, plus frunzele lor sunt pline cu apă. Da? Deci nu avem de ce să le udăm pe perioada iernii prea mult. Bun!
V-am spus și de substrat, v-am spus și cum cresc, v-am spus și de lumină, v-am spus și de apă. Foarte important, nu doar că sunt extraordinar de rezistente, dar sunt și extraordinar de ușor de înmulțit. Cele mai multe dintre suculente se înmulțesc prin frunze. Dacă cumva rupem o frunză, da, și o punem în pământ și avem grijă să păstrăm acel pământ umed, o să vedem că la baza acelei frunze începe să se formeze o nouă plantă foarte, foarte, foarte mică. Asta cel puțin la eșeveria sau la alte plante cu frunze. La cactus, în general, înmulțirea se face prin butaș. Odată ce a apărut un nou puișor și acesta are niște mici rădăcini, putem să-l despărțim de planta mamă și să avem o nouă plantă. De menționat, la suculentele în general nu au o rădăcină foarte adâncă, să nu vă așteptați ca suculentele să-și împrăștie rădăcinile în ghiveci, sub partea vizibilă, sub plantă, da? Așa, deci nu vă faceți niciun fel de problemă dacă cumva o transplantați și vedeți că rădăcinile suculentei sunt destul de mici. Puneți-le așa cum sunt în nou ghiveci. Bun, deci cam atât și cu mulțirea și cu transplantarea. În general, foarte multă lume preferă plantele astea pentru că sunt foarte ușor de îngrijit. N-au nevoie de prea multă apă, au nevoie de multă lumină, în principiu și cam atâta. Și asta le face să fie foarte, foarte iubite. De asemenea, ele sunt și foarte frumoase, trebuie să recunoaștem, deci cel puțin asta înflorită este absolut superbă. Și mă bucur că sunt atât de populare în rândul oamenilor, pentru că poți să faci o grămadă de terarii sau mici grădini cu tot felul de suculente care arată absolut senzațional. Well, cam atâta despre suculente. Sper că v-au fost de folos informațiile și ne auzim pentru data viitoare cu un nou subiect, și anume bonsai. Hai, vă pup! Pa!